Nu mai pot! Nu mai pot! Sus mâinile! Ce? Sus. Nu mai pot, domnule! Adevărul e că mai bine m-ai împușcat să scap o dată, că nu mai pot! Sunteți un pacient? Sunteți bolnav? Nu, sunt mireasa moartă! Nu se vede! Nu mai pot! Da, spuneți-mi, vă rog, cu ce v-aș putea fi de folos la ora asta? Dumneavoastră ce credeți? Păi știu eu. Știu eu ce vă doriți. Poate o Viagra? A? Poate un prezervativ cu gust de căpșuni? Gust, omule, ce gust, omule? Eu n-am mai pus, nu mai am gust, n-am mai pus nici apă în gură de 3 zile și nici sarmale de vestim exact, nu am atins de ele. Păi nu, de gust. Nu, că nu pentru dumneavoastră. Dar ar pentru fi căpșunile. Cum pentru cine? Pentru o domnișoară drăguță, știu și eu. Că văd, în ciuda aparențelor așa, văd că vă țineți bine. Credeți? Eu așa cred, da. Nevastă mea zice că nu mai prezint interes de mult decât pentru prietenele lui maică-sa. Da? Și maică-sa e octogenară. Parcă dumneavoastră... Parcă dumneavoastră nu știți cum sunt nevestele. Invidioase și date naibii. Ascultați-mă pe mine ce vă spun. Bun, haideți deci, cu ce vă pot ajuta? Domnule, vă rog, multați-mi ceva, că nu mai pot. Mă doare mai seama de 3 zile de mine să mă dau. Găsiți-mi ceva, să-i dau de cap, că nu mai pot. Păi vă găsesc. Ce? Vă găsesc. Ce? Uitați aici, am găsit imediat un laxativ. Da. Un laxativ și vă recomand o pastilă, de fapt nu o pastilă, ci 2 pastile la fiecare 2 ore. Nici nu vă dați seama, imediat scăpați de durerea de măsea. S-a terminat, s-a dus. Domnule, da, vă rog. Dumneata e sănătos la cap? Eu? A. Dar de ce întrebați? Așa, nu-i suficient că mă dau cu capul de păresc cu măseaua, acum vrei să stau și pe WC-ul, le fac pe amândouă dată? Te gândești puțin? Gata. Gata, în clipa asta am găsit. Am aici, de fapt vă recomand cu toată căldura, un gel extraordinar pentru ameliorarea durerilor de oase. Fiți atent cum procedați. Luați gelul, vă rog să vă apropiați, și așa, și vă ungeți ușor, masați femurul, dar pe o porțiune care să nu depășească 10 cm. Vedeți? Exact 10 cm și neapărat, uitați-vă un pic la ceas, în sensul acelor de ceasornic. Înțeleg? Uite așa, frumos și v-a trecut. Gata. De fapt, nu e bună ideea. Dacă vreți, vă dau o pastă de dinți excepțională, ultra-albire, fluor, care prin procese biochimice ajunge adânc direct în oscioarele dumneavoastră. Sau, dacă doriți... dacă doriți, am aici niște bombonici care fac gâtuțul brici. Sugeți bombonica până când nu vă mai simțiți gâtul. Și cu ocazia asta vă trece și măseaua. Să sug. Bombonica. Să sug. Da. Dumneata, ai terminat școala de farmacie sau ești rude cu patronul? Uitați care este chestiunea, da? Dacă îmi dați voie să vă spun. Mă deranjați vorba aia la miez de noapte și dintr-o dată eu, în loc să vă ajut, dumneavoastră vă apucați să-mi cereți CV-ul. Uitați care este chestia. Imediat o să ne supărăm, dar vă rog foarte mult. Aveți distonocal? Distonocal, mă aveți? Distonocal, mă, dar vă ajută? Nu pe mine, pe dumneavoastră, că văd că sunteți ajutat. Vă mișcați mult noaptea prin casă, faceți ture multe? Fac. Ce să vă zic? Trebuie să alerg de dimineață până noaptea și uitați-vă mine, nu mai am și eu o vârstă, viața e grea, salariul este mic, după cum bine știți. Ce să fac? Deci sunteți și bodyguard și farmacist în același timp? Nu, domnule. Nu sunt nici farmacist, nici bodyguard. Dar ce sunteți? Șomer. Da. Șomer de 1 an de zile. Pare rău. Da. Și o să mă întrebați ce caut aici. Parcă văd că ce m-ați întrebat. Ce căutați aici noaptea într-o farmacie la București? La capătul Bucureștilor, nu înțeleg. Vă spun imediat. Caut bani.
Da, domnule! Iertați-mă, iertați-mă! Da, caut bani, că amărâții ăștia nu mai lasă măcar un leuț amărât în casa lor de marcat. Și trebuie să alerg de acolo și să fac... Ascultați-mă pe mine ce vă spun. Da, vă ascult, bune. Vă rog frumos să vă ascultați. Nici hoț nu mai rentează să fii în țara asta în ziua de azi. Aveți dreptate, domnule! Da, da, să știți că am dreptate! Aveți dreptate!